mă numesc Matei și astăzi noi jucăm Bed Wars. După cum vedeți, eu am mai început să joc și am încercat să fac acum ceva, dar nu mi s-a primit. Bine, nu m-a văzut, așa că trebuie să stric patul. După cum ați înțeles, noi jucăm câte 4 player. Nu. Gata, e stricată. Înseamnă că trebuie să mă duc mai repede. Aici. Numai la noi patul nu-i doborât. Serios. Bună ziua. Veniți încoa. Bam, bam. Și bam. Acum tu vin încoa. Ha. S-a prins. Au mai rămas numai 2 player. El crede că eu nu văd. Trebuie să vin încoa. Du-te din... Și noi am câștigat. Noi să mă jucăm undeva vreo... încă 2 rounde. Dacă vă place episoade de genul, apăsați butonașul de like și subscribe. La noi ne ducem mai departe. Da, asta deloc nu e bună. Să vă spun, asta deloc nu e bună. Asta scoate câte un damage. Asta e foarte rău. Noi suntem verzi, după cum eu înțeleg. Yay! De ce nu începe joaca? Ura! A început. Suntem verzi. Trebuie mai repede să luăm loot. Trebuie mai repede. O să construim patul. Blocuri. Îmi trebuie câte de astea foarte protejante. Pentru că trebuie. Da, pentru că trebuie. E ca așa 24 de blocuri. Trebuie să protejăm asta. O să fie foarte greu de stricat blocurile astea. Cred că o să meargă. Acum o să fie mai greu să strici patul. Eu încă golduri. Cred că următorul video o să fie despre Brawl Stars. Da, pentru că eu câta oară promit, eu nu fac. Pentru că n-am timp. Dar pentru voi eu o să mă sări să fac mâine. Sau azi. 2 videouri să fac. Gata, eu cred că e de ajuns. Acum trebuie să mă duc să iau încă loot-uri. Tac. O să iau asta. Așa. Acum trebuie să iau încă blocuri. 200 cred că mi-ajunge. Și câteva fireball-uri.
Da, cred că ne ajunge pentru prima dată. Nu știu ce spun de apărarea noastră. Noi avem un jackpot. La noi un coleg de meu are un dragon și asta e foarte bine. Rămas mai la galben să dăm. Pentru că ei au meritat. Bam, bam. Gata, noi aproape am stricat. Vreau să stric blocul 4, dar nu mi s-a primit. Bine. Trebuie să cumpăr câte mai multe fireball-uri, pentru că să trebuie foarte tare. Bine. Și câteva blocuri. 100 cred că ne ajunge. Nu știu. Vine-te cu galben. Nu e galben. Acolo. Eu văd unul galben. Bine. Eu trebuie să fac speedrun. Da și speedrun. Pot și pe aici. Nu. La noi galbenii sunt undeva ca acolo, undeva. Haideți. Ia câtă galben. Ia să înjurez prin centru. Bine că n-am căzut. Bine. Oh my god. Acum trebuie doar fireball-urile. Să le dăm. Oh my god. Oh my god, oh my god. La galbeni nu-i stricat. Așa că trebuie să mă strâng. Trebuie să eu tot ce trebuie. Bine. Am cumpărat câteva blocuri de stea. Ce faci? Eu am crezut că e galben. What? Era asta tu? Asta tu? Trebuie mai repede să
Mă rog, până ce l-am stricat acolo. Bravo. Am cumpărat aici de astea. Mă trebuie să cumpăr multe fireball-uri. 4 ajunge. Nu înțeleg pentru ce sunt astea. What? Așa. Acum trebuie să cumpărăm blocuri. 1250 de blocuri de jos. Unul a căzut. Foarte bine. Eu îl văd pe unul. Nu! Cine a făcut asta? What the... Cine a făcut asta? Deci ăla nu e unul... Так, 41. Eu pot să-mi cumpăr asta. Pe urmă câteva de astea. Adică... Cine? Nu, nu. Cine? Da, nu mi s-a primit. Și ultima roundă. Și noi terminăm video acesta. Da, de așteptat aici nu chiar așa de plăcut. Da. Început, noi suntem albaștri, asta e foarte bine. De ce asta e bine? N-are sens. Так, eu pot acum să cumpăr un fireball, 2, și să arunc undeva. Так, eu mă duc cu el și o să... Da, noi avem o problemă foarte mare.
Acum noi sperăm, cred. Nu se răspund, dar cred că noi sperăm. De ce? Pentru că noi nu avem pat. Este galben și roșu. Eu pot acum să dau la roșii. Gata, am terminat și rounda asta. Am pierdut 2 rounde. Dacă v-a plăcut episodul ăsta și mai vreți încă episoade cu Bed Wars, apăsați pe butonul like și subscribe și eu vă spun pa, pa!